cântam Tulnic, este după ureche, formez o melodie cu buzele strâns lipite și joacă limba în gură, dar prin suflare, în gaura tulnicului și țin mâna așa, ca să nu mai iasă aerul nimic, tot ce am în plămâni, bag în gaura asta în tulnic. Așa. Și mi-iese, uitați, exact ceea ce vă cânt. Și nu suflu doar la sfârșit, când fac tonul de apel, atunci... Foarte puțin mi se umflă bucile obrazului. Și eu, prin suflare cu limba, și tot în gaura asta. Și așa mi se ceea ce ați auzit. Simplu. Pentru mine e simplu. Și după ureche. De exemplu, un curs de apă. Uitați. Exact cum curge apa. Și s-a dus valul. Deci, cum coboară din munte la vale și ajunge la un moment dat mai repede și după aia își dă drumul liber. După imaginație, după urechea muzicală, deci ceea ce cânt în tulnic, urechea îmi spune dacă e bine, dacă este ceva. Am o nepoată, de exemplu, și cânta când era mai mică, acum e fată mare, e anul 4 la liceu. Și zice, asta ce? Ca aparență ce-ar fi oare mică? Păi asta ar fi, cucu și pupăzac. Când vine primăvara, cucu și pupăzac, încep păsările a cânta, zice, chiar așa, păi asta e. Deci e o melodie după ureche, cântată în tulnic. Mișcare de natură sau, mă rog, diferite semnale. Cam atât.